v-am găsit la un episod din Castle Crash. Astăzi ne jucăm Castle Crash. Am intrat în castelul Ardărea. Atunci când am făcut primul episod eram în a întâia. Și din a întâia nu mi-a picat această epică. Dar de aici, cât de am intrat, încă nu mi-a picat nimic. Așa că hai să dăm ready. Și ne batem versus Manmet Singh, așa îl cheamă. E ciudat numele. O să punem un warrior să apărăm de arcașe. Mai punem încă un warrior. Așa. Punem goremul, aripiratul și schereții. Punem vikingul. Punem orc warrior. Punem archers. Arcașe. Mamă, ce epic are omul. Pun demonul. Pam. I-a bătut epic. I-a bătut arcașa. Pune demonul. Am pus demonul. I-am omorât epica. Ok. Punem vikingul. Punem orc warrior-ul. Și-a pus goremul el. O să aștept. Punem execuționerul. Uite așa. Execuționerul. Și-a pus și execuționer. Punem arcașere. Ba nu. Punem demonul pe partea asta. Așa. Punem orc warrior-ul. Punem Night Witch. Nu e Witch. Night. Nu știu cum să zic. Pun execuționerul. Pun arcașere. Încă două arcașe. Warrior. Pun demonul. Punem execuționerul. Să încercăm să-l batem. Mai are 3300 viață la turn. Hai să încercăm să-l oprim. Uite așa, cu un atac destul de bun, cu 4 arcașe și un viking. Și-a pus epica asta extrem de bună pe care o am și eu. Îmi pun goremul pe partea asta. Mamă, și-a pus două epice din alea. Wow! Cum vrei să opresc atacul ăsta? Așa. Are doi din ăștia. Nu prea e bine ce se întâmplă când e cam atac agresiv. Punem warrior, vikingul. Nu. Ne-a bătut, din păcate. Mai dăm noi un meci. Nu e asta, minus 12, nu e nimic. O să ne facem puțin pe mai bun. Deci, primul rând, goremul nu este bun. Așa că o să-mi pun pirata în pec, în loc de gorem. Nu prea e bun goremul. Bun. Și cam atât. Că goremul ăla dă extrem de puțin damage la orice, și la turn și la tot. Ne batem. Nu, înțeleg numere, nu pot să zic. Pare rău. Are 5000 viață la turn, are mai mult decât mine. Punem arcașere. Serios, și-a pus bomba și mi-a distrus arcașere. Îmi pun warrior pe mijloc. Și-a pus crovnul. Încă un warrior. Viking. Mai băgăm. Băgăm vikingul. Băgăm warrior. O să băgăm demonul. Da, mai durează puțin până băgăm noi demonul. Uite așa, băgăm demonul. L-am băgat. O omorât de-abia o arcașă. Mamă, ce agresiv vine. Nu pot să-l bat. Warrior punem.
Punem execuționerul. Punem demonul. Ok. Punem pirata. Am pus-o greșit din greșeală. Punem orcorierul. Punem execuționerul. Ne-a bătut, din păcate. Nu mai pierd, nu știu de ce, pe jocul ăsta. Hai să vedem ce avem pe store. Avem un epic chest la 7000. Nu am bani să cumpăr. Better. Sper să câștig și eu măcar un match pe acest videoclip. Așa. O să pun cașere și vikingul. De așa. De așa. Și-a pus bomba greșit. Și-a pus fix lângă mine. De așa. Punem warrior-ul. Punem piratul. Pirați. Pirate. Mi-am pus piratul. 30 de damage ca lumea. Hai că dă. Pun warrior-ul. Vine arpareta. Vine acum. Mamă, cât range are. Așa. Am ajuns la turnul 2. Dați-i damage, băieți. Punem uite așa. Punem uite așa. Dacă aș avea ăsta să pot să-l pun. Hai că i-am dat mai mult damage. Ne apărăm cu demonul potriva lui. Nu, punem execuționerul pe partea aceasta. O dat focul pe mijloc. Punem execuționerul. Mai punem un orc warrior. Am câștigat, băieți și fete. Plus 30 de trofee. Mi-a dat un golden chest. Wow, 48 de gemuri. După cum vedeți, am și un magical chest aici. Și dacă am poate împică legendară, numai că nu poate să împici legendară. Aia e faza, trebuie să intru în A4 ca să-mi dea legendară. Better. Să vedem ce mai reușim să facem. Vance, așa cheamă, e american. Vikingul. O pușer vikingul. Punem arcașere. Punem pirați ca să bată goremul. Orcorierul. Așa. Demonul. Yes. Dați, băieți, dați. Orcorier. Demonul, a pus demonul băiatul. După cum se vede, demonul e puțin mai bun ușor. Demonul. Bun. Punem vikingul, punem arcașere. Punem warrior-ul. Punem execuționerul. Și l-am bătut, băieți. L-am bătut de la spart. Silver chest mi-a dat. Și nu mai am rost să mai împun cutii. Yes. Așa, ne batem versus SFG. De așa. Punem arcașe. Are și arcașe. Warrior-ul. Și-o pus iar și arcașere. E mai bun omul la joc, puțin.
Warrior. Haide, Warrior. Așa. Așa. Pirați. Băgăm acum pirați. Băgăm warrior. Băgăm arcașe. Nu, arcașe. Arcașe am zis. Așa. Așa. Băgăm ăsta. Knight-ul. E extrem de bun. Așa. Execuționer. Ăsta. Avem un schelet acolo. Așa. Așa. Băgăm execuționer. Băgăm warrior. Așa am câștigat. Aici noi încheiem episodul. Să sperăm că v-a plăcut. Eu am fost Cezar, v-am pupat. Pa, pa!